A fost Dan Ștefancu, unul dintre cei mai buni programatori cu care am avut plăcerea să lucrez. Pe lângă el, eu o să mă simt întotdeauna, cred că, un junior, așa că sper că v-ați consumat toate întrebările grele pe el. Încă un rând de aplauze pentru Dan Ștefancu! Voi continua cu Factories și am deviat puțin de la exemplu pe care îl aveam noi când am făcut prezentările astea. Inițial am pornit cu unul pe credit cards, m-am gândit că e prea plictisitor, așa că am gândit ce audiență o să am eu. Și uitându-mă așa la voi, m-am gândit că jucării de pluș este cel mai potrivit. V-am nimerit? Sper că da. Bun, vom vorbi despre Factory Design Pattern, un design pattern care probabil vă este cunoscut. Îmi cer scuze că o să amestec româna cu engleza, e obicei vechi. Și ca să înțelegem ce înseamnă, un design pattern este o soluție tipică pentru o problemă des întâlnită. Ca să înțelegem soluția, trebuie să înțelegem foarte bine problema. Și am luat această fabrică pe care o să o vedem în practică și o să vreau să vedem cum se fac lucrurile fără acest design pattern și cum se fac cu Factory Design Pattern. Și, cum ziceam, o să avem o fabrică de jucării care este reală, zic unii, fabrică nu numai jucării de pluș, ci de alte feluri, e multinațională, mare, trimite jucării în toată lumea, este situată la Polul Nord. Unii zic că nu ar exista, să nu-i credeți, este reală și, bineînțeles, fiind o companie mare, are multe echipe. Din toate echipele astea ne interesează două seturi de echipe. O echipă în amonte, care împachetează jucăriile de pluș ca să fie trimise, și apoi echipele din aval, care chiar livrează jucăriile respective. Da? Bun, cum ar arăta... Nu ne interesează atât de mult jucăriile și pachetele de pe banda din fabrică, ci codul care le face să se miște și cum ar arăta ele fără a folosi acest design pattern. Le-am dat și nume echipelor. Destul de simplu. Să zicem că avem doar 4 tipuri de jucării de pluș, cat, dog, fox și owl, și avem pentru fiecare câte o clasă care, după o logică extrem de complexă, returnează o jucărie de pluș împachetată. Probabil că e mai mult acolo. În momentul de față ne interesează doar acest status, că este packed și gata de livrare. Celelalte sunt la fel și foarte important aici, ca acest pattern să funcționeze, trebuie ca interfața să fie comună pentru toate aceste clase. Și avem această interfață, plush toy, care e foarte simplă, nu are decât o metodă pack, care împachetează jucăriile noastre și atâta tot. Poate fi mai complexă, dar atât ne interesează pentru un moment. Bun. Cum ar arăta codul din aval? Avem mai multe echipe de livratori care consumă clasele respective în modul cel mai simplu, după cum v-ați aștepta. Au nevoie de o pisică de pluș, new cat plush și apoi cat toy pack, o împachetează și o livrează. Simplu și clar, da? Dog, owl, whatever, asta e tot. Asta e tot ce se întâmplă. Bun. Lucrurile merg bine. Dar problema este că lucrurile merg bine pentru o vreme. Pentru că, la un moment dat, niște clienți fac niște sesizări și managementul se pune în mișcare și aude că ar putea fi unele cuvinte interpretabile, de pildă cat, pe anumite site-uri de unde poți descărca foarte multe filme documentare, ar putea fi văzute ca altceva. Și nu vrem ca utilizatorii noștri finali să înțeleagă altceva decât că e o pisică acolo. Așa că managementul zice foarte clar, schimbați numele claselor când nu se mai poate așa. Bun, zis și făcut. Echipa noastră de împachetatori vrednici schimbă denumirile din cat plush în kitty plush și din dog plush în puppy plush. Minunat, totul merge bine, codul crapă, copiii din lumea întreagă plâng. Nu-i bine, pentru că ce se întâmplă mai departe? Codul din aval nu mai merge. Da? Nu mai funcționează new cat plush, că nu mai există clasa. Bun.
Întâlnire de urgență, se adună, discută echipele, zboară lucruri prin aer, înțeleg ăștia care e problema, schimbă și ei denumirile din cat plush în kitty plush și așa mai departe, lucrurile încep să meargă din nou. Pentru o vreme. Pentru că, la un moment dat, Departamentul de Research and Development vine cu o idee minunată. Zic ei, ce ar fi să introducem și un ursuleț de pluș și un raton de pluș. Se introduc noile clase, se face o stivă de jucării de pluș care nu sunt livrate, întâlnire de urgență, zboară lucruri prin aer, se adaugă și noile clase. Și, după o vreme, iară mai apar probleme. Cei de la marketing de data asta fac un studiu de piață și descoperă că nu mai sunt bufnițele la modă. Și zic, bă, scoateți bufnițele. Bine, șeful. Scoatem bufnițele, codul crapă, copiii plâng, lucruri zboară prin aer, se ceartă, iar se modifică codul. Cred că v-ați prins că avem o problemă aici. Da? Dacă avem niște clase și tot se schimbă, în aval vom avea nevoia să tot schimbăm codul constant. Asta, de fapt, se întâmplă pentru că încălcăm unul din principiile SOLID, pe care cred că unul dintre ele a fost chiar într-o sesiune anterioară de TeamJS. Aveți idee despre care vorbesc? Zi. Și dintre ele, care crezi că se încalcă aici? Este vorba de Open-Close Principle. Codul ar trebui să fie disponibil pentru extensie, dar nu pentru modificări. Ori noi tot îl modificăm într-una. Și asta e și problema noastră. Modificări vor apărea, pentru că jucăriile nu rămân constante, nu sunt aceleași de aici până pe vecie. Și atunci va trebui să modificăm codul în mod continuu. Bun. Cum rezolvăm problema asta? Bun. O rezolvăm cu factories. Și facem asta introducând între codul din aval, clasele noastre concrete, și codul din monte și codul din aval, introducem o fabrică care împachetează toate clasele concrete. Cum ar arăta ea? Cam în felul ăsta. Avem o nouă clasă, Plush Factory, care implementează o interfață, nu interesează acum în mod deosebit interfața respectivă, păstrăm order, ca și, pe care îl aveam și înainte, ca și metodă, păstrăm interfața de Plush Toy, pe care o aveam ca interfață pentru răspunsul claselor concrete, și avem un parametru. Clasa asta va primi un parametru ce fel de jucărie vrei. Cat, dog, whatever. Și în funcție de parametrul respectiv, instanțiază clasa de care avem nevoie. În felul ăsta, echipele din aval, cele 3 sau câte ori fi ele, nu mai trebuie să mai știe cum se numește exact clasele respective, nu mai trebuie să mai știe că există clasele respective. Ei au acces doar la un enum, unde stocăm tipurile de obiecte, de jucării, de pluș în cazul nostru. Da? Și atunci codul lor se modifică în felul următor, instanțiază doar acest toy factory și după care comandă. Vreau un plush, dot, și în momentul în care pun dotul, autocomplete o să le spună. Avem disponibil cat, dog, owl și fox. Și îl iau de acolo, îl împachetează ca și până acum și își văd de treabă. Ne rezolvă problema noastră? Ce se întâmplă acum dacă modificăm aici din cat în kitty plush? Nu se întâmplă nimic. Pentru că plush cat va returna new kitty plush. Cei de aici nu trebuie să știe lucrul ăsta. Nu interesează. Nu-i problema lor. Da? Deci nu va da invalid type, se instanțiază clasa corectă. Se modifică codul doar la echipa din amonte. Cei din aval nu mai au în veci treabă. Ce se întâmplă dacă se elimină o clasă? Se scoate, ce am zis, ăștia, bufnițele. Dacă există un order plush owl, va da o eroare care ne va spune the owl is no longer available. Și atunci omul știe, ok, s-a scos din producție. Ce se întâmplă dacă introducem ursuleț și mai știu eu ce? În momentul în care dau order plush dot, îmi va spune, acum ai și ursuleț, ai și raton,
și vor vedea. Au apărut niște chestiuni. Bă, voi ați băgat ratonii. Și ursul, da, noi. Bun, băgăm și noi. Simplu, da? Și atunci, în aval, nu mai avem problemele cu care ne-am confruntat anterior. Metodele aici nu se schimbă, sunt exact la fel. Are sens? Bun. Am zis să pun și pe o diagramă de tipul mele. Fără factory se instanțiază, mi-a fost lene să le pun pe toate, dar fiecare clasă concretă e un pătrățel din ăsta și asta e metoda. Se instanțiază cu new clasa respectivă și obții jucăria. Aici, clasele nu le mai chem direct, ci se duc în Plush Factory. Prin interfața, ziceam că asta e esențială, să avem acea interfață comună, prin interfața asta le instanțiem. Da? Deci chem new Plush Factory, order a cat și pack the cat. Și gata. Așa ar arăta ea. Și o să mai îmi spuneți probabil o chestie, că ziceam mai înainte că violăm acel principiu cu open-closed. Dacă mă întorc puțin înapoi, aici, în momentul în care modificăm numele unei clase, din cat plush în kitty plush, va trebui să modificăm în enum, unde da, ne așteptăm, e normal, dar și aici. Și mă gândeam să vă arăt cum se poate face o fabrică dinamică. Pentru că probabil fabrici din astea ați mai văzut. Dar poți să faci... Problema cu fabrica asta este că modifici enum-ul, modifici aici. Se poate face în așa fel încât să nu mai modifici aici deloc. O faci odată și ai uitat de ea. Și o să vă arăt puțin cum se face lucrul ăsta. Înainte de asta, să concluzionăm. Pentru ce se folosește? Folosim factories pentru a oferi o interfață unică pentru mai multe clase concrete, fără să expunem clasele respective, da? Fără să dăm acces la clasele respective. De obicei, se folosește pentru un număr limitat de clase concrete, 37, dar nu vă oprește nimeni să folosiți pentru 200. Nu e o limită scrisă undeva. Ce ar fi de evitat este ce am făcut în primă fază, să instanțiez clasele direct, pentru că vine cu un set de probleme adăugate, și lucruri de ținut minte, best practices pentru factories, să avem acea interfață comună, altfel nu va merge. Există și posibilitatea să ai clase concrete care sunt diferite. În cazul ăla, însă, nu mai este un factory, este o fațadă, este un alt design pattern. Ca să fie soluția asta, trebuie să avem această interfață comună. Encapsulăm logica de creare în acea fabrică și transmitem parametrii necesari către fabrica respectivă ca să putem instanția obiectele concrete. Bun. Și să vedem puțin și codul. Cum ziceam, astea sunt clasele de la care am pornit, cat plush, dog plush, etc. Ele sunt toate la fel. Interfețele, cum ziceam, sunt foarte simple. Avem plush toy, care împachetează un packed toy. Interfața e puțin mai sus. Restul nu ne interesează în mod deosebit și enum-ul cu produsele noastre. Da? Aici avem lista cu obiectele. Așa, asta este o fabrică implementată cu un switch, se poate și cu un if-else, se poate mai multe modalități și cu o hartă, cu un map. Hai să vedem că și merge. Să-i dăm TypeScript factory 2. Așa. Bun, ce face ea? Mai jos, codul client instanțiază fabrica și produce o pisică și un cățel și le împachetează și vedem aici că da, a reușit să facă lucrul ăsta. Bun, ca să vă pot arăta cum se face o fabrică dinamică, trebuie să vă arăt cum se face o fabrică cu o hartă în loc de switch. Și o să încerc să accelerez puțin, că văd că Dan se uită la ceas. Așa, și avem aici Plush Factory, bun, Plush Factory Map. Ca să convertim acel switch într-o hartă, pur și simplu instanțiem o hartă de tipul obiect, clasă de instanțiat. Da? Pisică duce la clasa cat plush, dog la dog plush și așa mai departe. Și apoi pentru fiecare
Când primim parametru, nu știu, pisică, instanțiem clasa care trebuie. Așa ar arăta cu o hartă. Ca să o facem dinamică, va trebui să instanțiem acea hartă goală. La început, inițial nu știm ce e în inamul nostru, pentru că între timp poate au apărut niște produse noi, poate s-au eliminat niște produse din ceea ce știam noi. Știm doar cum ar trebui să arate harta respectivă și în momentul în care instanțiem clasa factory, va trebui să umplem să creăm acea hartă pe baza inamului. Aici este o parte puțin tricky. În TypeScript, când convertești un enum, dacă ai, nu știu, 4 obiecte, array-ul rezultat va avea 8. Odată vor fi puse indexate, 0, 1, 2, 3, și odată pisică, clasa pisică și așa mai departe. Nouă cele indexate nu ne trebuie, așa că de asta avem acest filtru aici. Le scoatem pe alea din imagine și apoi pentru fiecare cheie adăugăm în harta noastră clasa aferentă. Da? Aici nu s-a schimbat nimic, instanțiem clasa corectă în funcție de parametru primit. Are sens? Bun, și să vedem dacă și funcționează. Așa, pentru asta va trebui să o anulăm aici și o activăm pe asta dinamică și să vedem dacă merge. Minunat, se pare că merge. Bun. Unii dintre voi o să-mi spună că e puțin periculos pentru că am folosit eval acolo. Având în vedere că nu avem input de nicăieri, n-ar trebui să fie o problemă. Se poate face și cu decoratori, dar am zis să nu merg atât de departe. Și cu asta o să mă opresc aici și să las loc întrebărilor. Da, ziceai de acel enum sau interfață. Mă întrebam cum este menținută în cele 3 locații, practic, ca să fie aceeași versiune, mă refer. Păi trebuie exportat și apoi codul din aval, echipele de livratori o să-l importe de unde există el. Și în felul ăsta nu o să fie copiat într-o parte în alta. Ok, și altă întrebare, poate sunt eu necunoscător, cum se folosește acel eval? Nu l-am mai folosit. Ce face el e foarte simplu. Pe baza cheii, nu se vede tot codul, îl dăm mai așa, îl cheluim. Bun. E destul de simplu. Pe baza cheii, cheia este cat, as plush, da? Adaugă cuvântul plush concatenează și aia e numele clasei. Și apoi ne întoarce as plush toy constructor, ca să fie constructor de clasă. Da. Și aici intervine interfața pe care am sărit-o. Da? Pentru new whatever you give it, o să ne întoarcă clasa instanțiată. Da, mulțumesc. Ok, întrebarea este cum te descurci în TypeScript mai departe să ai toate type-urile când folosești factory-ul, dacă folosești metoda asta? Cu harta dinamică? Da. În ce sens? Enum-ul e disponibil și de aia ai nevoie în aval. Păi bun, da, vei ști exact ce obiecte îți întoarce, pentru că nu vei avea TypeScript-ul nu va ști cum le faci pe alea dinamice, nu va ști exact ce obiecte. Dacă vrei să faci un debug și să știi obiectul concret pe care ți-l întoarce factory-ul. Vei ști doar interfața. Deci vei ști că e de tipul respectiv. Dar n-ai de unde să știi, nu știu, că îți va întoarce un cat plush, plush, că whatever, cum am denumit-o. Dar nu-mi dau seama de ar fi nevoie să știi în aval de chestia asta, că tu trebuie să știi interfața, îți întoarce un obiect de tipul ăla care conține metoda pack. De fapt, asta mă interesează. Are metoda de împachetare? O are. Bun.
Eram curios dacă ce discutasem noi, că după mine astea cu clasele dinamice, not really a Știu solution. că tu ai... Și eram curios dacă ai găsit, că știu că ziceai că o să cauți o soluție mai bună care să-ți dea clasele concrete. Asta eram curios dacă ai găsit. Da, există cu decoratori. Problema e că decoratorii sunt încă experimentali. Mă rog, cred că știi probleme cu decoratorii la nivel de TypeScript și atunci trebuie să folosești, nu mai știu în ce versiune de Node a fost introdusă, trebuie să ai versiunea respectivă de Node și nu toată lumea e familiarizată cu decoratorii. De asta am zis să las cu eval, că da, eval-ul este frowned upon, că dacă dai eval și pui acolo user input, poți să ai probleme mari, dar nu avem user input acolo. Avem un enum și numele și un cuvânt și atât. Mai avem în spate? Cine voia? Salut! Mă gândeam acum că dacă dai refactor la numele de clasă în sine, evalul nu-ți mai merge deloc. Numai dacă nu cumva faci după aia refactor și la enumuri, care după aia iar belește avalul. Va merge, pentru că tu, când instanțiezi fabrica respectivă, se construiește harta în constructor. Și atunci va lua versiunea de enum de la data instanțierii. Ce vreau să zic e că cuplezi practic numele, valorile din enum le cuplezi cu numele claselor. Și atunci, fix exemplu care ai dat-o din Bear Toy în Teddy Toy sau din Cat în Kitty Toy. Nu o să mai meargă. Adaugă doar Toy, dar nu o să mai meargă ipotetic dacă devin out of sync. Da, pentru că ai făcut Valorile același... numului cu numele claselor care le pui dinamic. Pentru că ai făcut acel plus și poate nu s-ar numi cu sufixul plus. Da. Cred că le strici doar dacă schimbi convenția de nume. Aia e. Da, așa poți să le strici, într-adevăr. Dar dacă modificăm, trebuie să anulez clasele astea, că o să sară în sus. Hai să încercăm, da? Așa. Și schimbăm din cat în kitty, da? Bun, și clasa noastră kitty plush va trebui să... cat plush este kitty plush acum. Ok. Dacă poate Da, e dar doar the Kitty. whole point e că trebuie să schimbi și numul și numele clasei și cumva tot se Da, poate. dacă schimbi produsul, trebuie să schimbi produsul. Că ai produsul este în enum și clasa concretă. Da, nu poți să schimbi numai în enum. Că forțezi sufixul plus pe clasă, Da, pe class name. da, Aia convenție Ceea ce- implicită, practic. da, e o convenție. Dacă nu adevărat. știi, Ceea o ce, strici. da, da. E adevărat, Poate aici să nu aveți fie dreptate. necesar, că poți să scoți plusul ăla. Dacă, într-adevăr, dacă îi pun plushii, aici am omorât-o. Nu mai merge, evident. Da, așa e. Deci bun, trebuie deci- să existe această convenție implicită. Avantajul este că echipa care gestionează produsele concrete are mai puțin de lucru, că nu mai trebuie să modifice în fabrică, ci doar clasa concretă și enum-ul și e stăpână pe cod, ar trebui să știe să nu facă minunea asta. Păi, din nou, tu ai denumit deci, din cat plush în kitty plush și schimba și numul. Dar dacă uiți să schimbe numul, care, din nou, nu e că nu se poate întâmpla și nu o să ai erori de compilare sau un linter care să zică, vezi că ai belit Evident, asta. crapă. Se poate întâmpla și atunci te trezești în producție că îți sare Da. o chestie, o eroare de genul ăsta. Doar din cauza unui Diferența eval. este că cu fabrică statică trebuie să schimbi în 3 locuri. Cu fabrică dinamică, doar în 2. Și, într-adevăr, dacă uiți într-una din cele două, codul crapă. Același lucru e și mai plauzibil în 3 locuri. Dacă uiți în una din 3, codul crapă. Deci problema, da, există. Poți să scapi de eval, să folosești decorator în loc de eval, dar e mai complicat. Și va trebui să adaugi la fiecare clasă un decorator. E mai complicat. Dar nu ne rezolvă problema asta, de exemplu. Din propria mea experiență, chestiile implicite tot timpul pe cineva o să dea bătăi de cap. Aici, de exemplu, uite, acum am văzut abia problema când ai comentat clasa aia, factory map-based. Acum ți apar clasele alea ca neutilizate. Da, Ți le vezi că nu le folosește nimeni explicit. nici nu mai ai nevoie de ele. N-ai nevoie de ele, dar
Tu gândește-te dacă la un moment dat cineva nu mai folosește AOL Plus. Zice că nu mai este folosită. Dar tu dacă te uiți în cod să vezi cine referențiază acel AOL Plus, o să vezi că nu referențiază nimeni. Dacă te uiți la Fox Plus, nimeni nu-l referențiază, dar e folosit. Da. Deci e o chestie ambiguă Este, aici, de fapt, exact. e folosit sau nu e folosit? Știi? Tot timpul când ai folosit, dar instanțiere dinamică de... Ideul nu știe că e folosit. Da, exact. Astea, în mod normal, n-ar trebui să le am pe toate trei niciodată. Am una din cele trei, eu le-am pus că mi-a fost Exact. lene. Le-am băgat pe toate trei să-mi fie mai ușor să prezint. Da, dacă asta ar fi implementarea, de exemplu. Da, Dacă asta ar fi am acum... avea doar pe asta, end of story. Și într-adevăr, dacă vedeți, ăsta e puțin grizat aici. Nu e... Toate sunt. Toate sunt, da. Pentru că codul este, din punct de vedere al IDE-ului, este unreachable. Nimeni în codul ăsta nu cheamă clasa. S-ar putea linter-ul, s-ar putea, poate ai reguli acolo care spun, da, dacă ai o clasă care nu e folosită, te scrapă linter. Deci sunt niște riscuri, dacă vrei clasă dinamică. Da. Și atunci poate e mai safe să rămâi cu o clasă statică, cu un switch banal, că și harta e puțin mai complicată și atunci you're safe and sound. Și într-adevăr, da, nu mai ai problemele astea. Sunt alte întrebări? Cosmin? Mersi. Menționaseși decoratorii. Aceștia sunt un feature de JavaScript sau de TypeScript? De Node. Node? Okay. That changes a lot of stuff, actually, da. Aici nu știu atât de bine. Poate mă poți ajuta tu, Dan? De toate. Toate? Folosești în JavaScript?